spun legenda lacului Fără Fund. A fost odată un sat ce avea o fântână. Oameni de peste tot și din sat s-o preau să ia niște apă. Într-o zi sătenii și-au dat seama că mai este apă pentru toți. Așa că sătenii au spus: nu le vom mai da celor ce nu aparțin din satul nostru. Așa că s-a pus regulă. Într-o zi a venit un bătrân atât de însetat. Când a văzut fântâna, a simțit o luminiță în el. S-a dus repede la fântână și a, înainte să ia o gură, gardianul l-a oprit și a spus: nu ai voie să bei apă. Așa că bătrânul a plecat. Nu s-a mai terminat, așa că fântâna s-a transformat într-un lac. Oamenii din sat s-au revoltat